Autoritățile din Noua Zeelandă vor interzice prin lege țigările pentru persoanele sub 14 ani. Deși vânzarea de tutun pentru cei care nu depășesc această vârstă va fi interzisă până în 2025, interdicția va rămâne în vigoare pentru tot restul vieții persoanei respective. Decizia face parte dintr-un plan dur de combatere a fumatului pentru generațiile viitoare. Persoanele cu vârsta de până la 14 ani, la data intrării în vigoare a legii, nu vor mai putea să cumpere niciodată tutun în mod legal. Singurele produse din tutun care vor mai putea fi cumpărate de aceștia sunt cele cu un nivel foarte scăzut de nicotină. They're going to be essentially making the sale of tobacco products illegal for anyone born post 2009. So if you're 14 years old on the day the laws are adopted, you'll never legally be able to buy tobacco products. If we wanted to push forward and be a smoke-free nation, I think we could do it here as well. Potrivit autorităților sanitare din această țară, 4 din 5 neozelandezi încep să fumeze până la vârsta de 18 ani, iar 96% până la vârsta de 25 de ani. Oficialii speră ca noua lege să contribuie la evitarea aproximativ 5.000 de decese care au loc anual din cauza fumatului. We know that half of those who take up smoking die from its effects. And I think everyone's in agreement that we need to do more to try and reduce down people taking up smoking in the first place. And if they are smoking, to find safe alternatives and ways for them to quit. And that's what this is all about. De asemenea, autoritățile și-au propus ca această măsură să-și atingă obiectivul de a reduce rata națională a fumatului la adulți la mai puțin de 5% până în 2025. Legea urmează să treacă prin procesul legislativ, iar dacă va fi aprobată, va intra în vigoare de anul viitor.